Salutare, dragii mei! Se pare că am vrut să intrăm pe balcon și am intrat deja în meci și m-am omorât din prima. Dar hai să urmărim pe Ștefania. Nu pe fata asta. Aici. Uitați-o pe Ștefania care încearcă să scape din casa lui Bacon. Dar fiind... Da, pentru că a început meciul, nu știm ce au făcut jucătorii ceilalți și ea va încerca să facă ce poate. Am murit. Și așa nu știam ce să facem noi două. Eu mă uit la o blondină, Alexandra Eu 2009. Mai e doar ea în joc. Da? Ok, de ce nu s-ar omorâ, că chiar e plictisitor? Nu are ranga-banga. Trebuie să găsească ranga-banga. Cred că pun pariu că e la subsol. Sau undeva pe aici, prin casă. La etaj. De obicei eu căutam în camera de lângă... din camera lui Bacon. De obicei acolo era ori ranga, ori cheia franceză. De ce nu se ghemuiește? Că doar nu are degeaba butonul de ghemuit. Ce s-a întâmplat? S-a auzit. Am auzit la tine. Da, se mai întâmplă în jocul ăsta, fiind un joc mai horror, se aud zgomot. Am luat ranga-banga. Avea cheia de afară. Cred că a folosit-o. Știu, da, a folosit-o, dar acum am luat ranga-banga și ea se duce sus cu ranga. Păi cred că vine Bacon. Vezi cumva pe Bacon că vine la ea. Da, m-am uitat, dar nu vine. Nu știu de ce. Da, na, măcar Gata. play. Dăm pe player sau dăm pe bot? Știu pe player, nu știu. Ba nu, pe bot, dă pe bot. Că el nu prea nu știe să se urce pe bara aia care o punem. Haideți să încercăm să ieșim din a doua casă. Nu, că uneori nu găsești elementele. Uneori nu găsești toate elementele, mai ales că se mai dau mari și ăștia că știu tot. Bot. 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 Ok. Începe jocul. Ok, de obicei trebuie să ne ducem aici la etajul ăsta și să căutăm ori în baie, ori în camera asta, că se pare că aici nu e nimic, decât dacă nu fi pe safe, dar eu mă duc în baie la Bacon. Ok, am găsit wrench-ul. Aici ăsta e foarte, foarte folositor. Pentru că deschidem și la ușa de afară, dar deschidem și aici la ușa de la ușa de la intrare. La ușa unde e aia portocalie. Dar unde e Bacon? Bacovia. Ok, Bacovia e acolo. Nu știu cum o să scap dacă vine pe mine. Da, văd eu. Ok, am deschis. Și putem să le iau eu. Păi măcar sper să știe unde trebuie să folosit. Bacon mă urmărește în beci. Ok, asta e. Eu caut o cheie. Sticu, hai că fata s-a venit cu Sticu aici. Dar unde e ranga? Mai trebuie ranga și... Treci prin asta portocalie. Vezi că cheia portocalie a fost folosită.
Nu știu, și am luat-o. Da. De ce ai luat-o? Nu știu, mi-e frică. Păi da, eu ar trebui să mă duc la subsol, da. Eu îl țin pe balcon aici la parter. Uite că o să facă aia toate, o să le ia pe toate aia. Deja le-a luat. Măcar e bine că a luat ce o să facă. Eu mă învârt aici ca să nu mă prindă balcon. Poate scăpăm și noi din casă. Eu încerc aici să-l țin pe balcon la La what? Cum a prins? Mă rog. Eu sunt singura prinsă. Ok, are ăsta, l-a imobilizat ea. Pe balconaș. Pe balconaș, morunaș. Am luat eu cartea verde. Dar vezi că n-au Dar cine are cheia albastră? Mai mă rog. A, bă, nu, că au deschis la aia albastru. Au deschis? Păi ea... Bacon, vine după mine, bacon, vine după mine, bacon, vine după mine, bacon. Păi poți să te duci pe asta care a pus-o fata asta pentru că ăsta bot nu poate trece decât playerul. Da. Ok, eu mă uit la Amada Sofia. Amada Sofia 2000. Da. Mă uit și la tine, dar am vrut să mă văd că asta faci mai mult, fără spăraie că am zis asta. Te trezești cu bacon în nas. Ala cartea. Îl imobilizez, stai. Aiu. Gata. De secunde imobilizat, așa că am coborât sau cobor jos pe acolo. Că aia s-a deschis ușa cu siguranță. Da, dar vezi să nu te arunci de aici, că știi doar că mori. Aruncă-te pe acolo. E gauroiul ăla. Poc. Hai să vedem, oare a deschis ușa? Asta e marea întrebare. Că doar... Da, a pus cartea, oare? Sunt toate cărțile acolo, sus, puse. L-a deschis ușa, cheia era sus, am uitat să iau. Du-te sus repede, orice ia roșcovana. Ai dat nas în nas, ce ți-am zis? Că o să dai de o dată și o dată. Dar blondina aia n-aia ce să mai facă. Da, eram sigură. Fugi repede la etaj cât timp nu te vede balcon. Ce că eu te văd cam gliciuită? Dar mobilizez, să au trecut alea 20 de secunde. Da, probabil că da. Oricum mai aveți 4 minute, deci îți dai seama că imediat faci. Da, a luat-o. Am luat cheia. Du-te jos, dar nu pe acolo, fată, că-i înapoi prin găurice sau pe scări. Vrei să-l imobilizezi? Exact, de unde îmi zice să imobilizez? Păi da, trebuie să faci să vină undeva unde să nu deranjeze. M-am omorât. Foarte bine, Ștef, te-ai descurcat. Dar se pare că, nu știu, eu nu prea aș vrea să mă mai joc. Bacon, și așa că o să schimbăm. O să
jocul, o să-l schimbăm. Ok, se pare că am intrat pe Grandma Obi. Uitați și pe bunicuță. Dragilor, tot v-am zis în videoclipul trecut că o să ne jucăm și Grandma Obi și așa că ne jucăm. Haide! Da, haideți. Haide! Ușor. Ce faceți, Mailinca? De nu să nu te poți împinge, deci nu poți să dai vina pe mine. Mi se pare, asta-i. Stai locului 2 secunde să văd dacă ne putem împinge. Trebuie să mergi pe ele. A, ne putem împinge, că nu mi-am dat seama. Hai să bucătărie! Kitchen, da, bucătărie. Vezi să nu cași pe rugină. Știu engleză, să știți. Da, știu. Eu cât de cât, da, știu. Wow, sper să nu mă tai în cuțite, nu am tăiat. Păi așteaptă-mă, că sunt ca la aragaz, că am călcat pe mijlocul aragazului și m-am ars. Of, îmi bagă picioarele în astea, în rândurile astea și îmi face schinul să calce pe rugină. Da, și nu e bine să calci pe rugină. Hai, de repede, ai grijă să nu te tai. Știu că nu fac bubița. Uite, n-am făcut bubița. Nu am făcut bobița. Acum hai pe vasele din chiuvetă. Ce caută o rătușcă în chiuvetă? Cred că bunica face baie în chiuvetă, că a curs atâta apă din chiuvetă. What? Unde mergem? Pe acoperiș? Nu știu unde m-a teleportat. Vino încoa, teleportează-te. Wow, suntem afară. Să zicem. Ai făcut aceeași greșeală ca mine. E stânga. E stânga. Nu suntem la țară? Unde e iarba naturală? Ba n-am. Nu e aia verde? Nu. Nici aia roșie. Unde e iarba naturală? E aia galbenă, apropo. Care e? Aia galbenă. Stai că am căzut pe lângă. Nu-i mijlocul. Suntem la țară. Doamne ferește, tot cad pe aia. De pe aia. Deci de pe prima tot cad. Ok. E aia din... Care-i? Asta stânga sau dreapta? O, dreapta, dar stai un pic. E o prostie la televizor la mine. Doamne ferește, băiatule. Mergi. Ai căzut și tu, ok. Ok. Din care și cum este rog? Păi aia galbenă și asta albastră, ai zis. Sărim pe chelia bunicii? Hai pe topogan, că m-am dat din greșeală. Bunica nu e ceală. Da, și ne-a băgat într-un alt obi, dar îi să-l facem pe ăsta sau căutăm altceva? Se pare că obiul cu bunica a fost foarte scurt, dar noi o să încheiem videoclipul chiar acum, așa Da. că ne vedem în următorul videoclip. Pa, pa! Pa, pa!